Bine v-am găsit la un nou episod de reacție și astăzi reacționăm la un băiat care și-a făcut o placă din niște fiare. Ok, hai să începem. Ok, se vede că are niște papuci. Ok, din start se vede că din Coreea, să nu ziceți că sunt rasist, are niște papuci pe placă, decât să dai banii pe niște... pe niște role, mai bine dai banii pe niște fiare, ții niște elici, bagi bani în astea, să zbor pe sus, nu? Ții niște papuci, e ok. Ok, se pregătește omul, își pune placa sub picioare. Arăt omul, invenția. Ne arătă că merge, Doamne ferește, să nu meargă. Ok, cam se dă mare cu placa lui de 2 bani. Face tricuri prin aer, păi da. Înțeleg că ai 3 kg și poți să mergi pe placa aia care subține cât ai tu. Înțeleg, dar nici chiar așa, frate, să fii ușor ca un fulg. Câtă naiba putere poate să aibă firăria aia? Opa, și-a pornit firăria. Ok, o să opresc acolo până se termină. Am revenit. Ok, exact ce ziceam. Mai mult de 3 kg nu merge mai sus de 3 kg. Dacă pui vreo 4-5, avion prăbușit. Ok, cam atâta cu acest episod. O să vă las aici să urmăriți dacă ați vrea să construiți așa ceva. Ok. La revedere.
întrerupem programul nostru obișnuit pentru defecțiune la programul acesta. Va urma să dați un like și un subscribe. La revedere!